O să încerc să vorbesc mai tare dacă se poate și vreau să văd lumea mea creativ, așa că uitați, aici este în camera, ce-mi făcut asta? Așa, aici este în camera câinului meu, haide, da, cam sonorul de la mai, l-am prea tare, îl dăm pe 9. Auzi ceva? În fine. Ok, bun. Așa, să vedem. Aici este o cameră. Da. Așa. Stați un pic. Da, deci n-am picat. Nu când... Așa. Aici. Nu! Așa, aici am decât câteva chestii. Aici este camera mea. Aici să nu, că legăm disco. La, muzică. Ok, să vedem. Afară. Da, viața mare. Da, deci arunc, bă, cu toate. Ok. Să ies afară. Aici este o piscină, de prea bine. Aici este fermă, dar încă nu. Și ultima capcană, foarte mișto, dar de manetă curge lava și dacă sunteți pe survival, stați. Bine. Uitați, deci cineva așa a fost o chestie, deci dați de level în jos și moriți complet. Da. Și acum sunt pe casă. Ok, păi să vedem. Cam atât. Bye. Copii!